Salutare tuturor! Bine v-am găsit la TV Guide! Eu sunt Ada și vă aduc recomandările TV pentru astăzi. Pe HBO, de la ora 23:05, puteți urmări filmul Trage tare și te scoți, în regia lui Michael Bay. O comedie de acțiune cu Mark Wahlberg și Dwayne Johnson, bazată pe o incredibilă poveste adevărată. În anii 90, un trio de antrenori personali din orașul Miami, aflați în căutarea visului american, se implică într-un plan de extorsiune și răpire care eșuează complet. What'd you do your time, pal? Up north. Are you fixed for a job now? You just can't kidnap a guy and take his things. That's so illegal. Well, sure we can. Victor Kershaw is a criminal prick who deserves bad stuff to happen to him. We go through with this. Nobody gets hurt, right? No, man. We snatch him. There he is! We grab him. He signs a few signatures. We give him a protein shake. He doesn't even know what happened. I watched a lot of movies, Paul. I know what I'm doing. The Sun Gym Gang has successfully acquired every asset you had. What happens now? Now I go to work. Pe iConcerts de la ora 21:40 puteți viziona concertul trupei The Bravery, live at South by Southwest. The Bravery este o trupă americană de rock alternativ, post-punk revival și indie rock, formată la New York în anul 2003. De-a lungul timpului au scos pe piață 3 albume și au colaborat cu artiști precum Shakira, Christina Aguilera, Morrissey sau Weezer. De la 20:30 la ProTV rulează Refugiu pentru viață. Inspirată din romanul cu același titlu al autorului Nicholas Sparks, drama romantică spune povestea lui Katie Feldman, o tânără care s-a eliberat dintr-un mariaj nefericit și fuge din calea unui fost soț violent și abuziv, refugiindu-se în orășelul Southport din Carolina de Nord. Aici cunoaște un alt bărbat, iar prietena ei, Joe, o învață că este preferabil să riște, să înfrunte problemele din trecut și să se implice într-o nouă idilă, decât să rămână singură și să privească tot timpul cu spaimă peste umăr. Did you leave this outside my house last night? It was just sitting in my shed. I see you walking every day. It's perfect for you. I appreciate it, but I can't take it. All right. Why won't you let him get to know you? I've had things happen to me in the past. Open up. Everything's waiting for you. Did you hear about his wife? She passed away a few years ago. Okay, maybe I overreacted. Would you like to go canoeing with me? Canoeing? I like to go canoeing. Pe Diva Universal de la ora 21 puteți urmări un nou episod din serialul Once Upon a Time. O regină malefică trimite toate personajele de poveste într-un orășel de pe malul mării cu ajutorul unui blestem care îi face să uite cine sunt ei cu adevărat. Locuitorii orașului au trăit timp de 28 de ani izolați de restul lumii, fără să realizeze că ei nu o îmbătrânesc. Singura speranță a locuitorilor este o tânără delicventă pe nume Emma Swan, fiica Albei ca zăpada și a lui Făt Frumos. După miezul nopții pe Investigation Discovery puteți viziona Întâlniri Mortale. Acest program urmărește cazuri de crimă, dezvăluind cum înșelăciunea, gelozia și răzbunarea au contribuit la săvârșirea acestor acte cumplite. Fiecare episod descrie 4 cazuri reale celebre, apelând la reconstituiri dramatizate. În episodul de astăzi, Nick Markowitz, în vârstă de 15 ani, e răpit de un tânăr dealer de marihuana care îi purta pică fratelui său. O întâlnire fatală care încheie tragic povestea acestor tineri. Acestea au fost recomandările TV pentru astăzi. Urmăriți TV Guide în continuare pentru alte informații și recomandări. Sunt Ada și vă doresc o zi frumoasă!